Salut! Sunteți pe canalul Lilas Games. Azi ne vom juca un obi care trebuie să scăpăm de Piggy. Uitați cum arătăm. Puteți fi ne liniști de aici oricine vrem să fim. Eu o să o aleg pe asta. Acum mergem pe capete de Piggy. Și dacă cădem, ni se duce tot skinul. Dar oricum avem acel skin drăguț. Gen acela. Aici mergem, se pare că au vărsat diferite culori acest skin de pe Piggy. Haideți să mergem pe chestia asta subțire. Ce-o fi chestia asta? Nici eu nu știu. Dar haideți să mergem oricum pe ea. Acum când filmez e destul de vreme, dar da. Ăștia dispar, fugi, fugi Piggy, fugi Piggy Roz. Ăsta e tare skinul ăsta. Îmi place. Move. Era mov și... Vedeți? Mi s-a dus skin-ul. Mov. Vede? Albastru trebuia. Mov atunci. Violet. Mov. Albastru. Roșu. Mai bine. Să mergem pe ăsta. Ăsta. Ui! Ce m-a speriat. Și, bineînțeles, un roz. Și acum? Mergem. Ar fi trebuit să sărim, dar cum noi suntem mai trișori... Ia uitați pe Piggy, câți Piggy! În jurul meu nostru. Piggy, albastru, Piggy. Ăștia dispar. Dispar. Opa! Haideți să mergem pe niște cuburi de Lego. Ok, e destul de greu acest... Doamne, greu. Atât de ușor e obiul ăsta, dar trebuie să le încercați voi. Poate chiar doriți să vă întâlniți cu mine pe un joc. O să încerc chiar și live dacă vreți. Dar deocamdată nu cred. Pentru că nu avem destui abonați. Deci haideți să strângem mai mulți abonați pentru a face și live. Haideți să mergem pe pătrate. Portocalii, galbene, portocalii, galbene, portocalii, galbene, portocalii, galbene. Și ne salvăm. Acum mergem pe mingile ăștia negre. Negre ca sufletul lui Piggy. Avem încă câteva mingiuțe. Dar îmi place foarte mult cum arătăm așa foarte creepy, foarte speriați. Ia uitați. Piggy. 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 Peste tot este doar Piggy, căci este un obi. Scapă de Piggy și eu nu pot. M-am blocat la un nivel care pare simplu când de fapt e foarte greu. Hai să încerc așa. Așa să încerc. Așa. Am să reușesc așa. Ok, cred că nu trebuie să ating chestiile roșii. Să nu le ating, căci nu le ating pentru că ăștia dispar. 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 Unde mergem acum? Unde mergem? Sus pe aici? Sar. De fapt, eu nu sar. El salvez. Ok. Haideți să... Ok. Hai că descurcăm. Nu! Da, nu! Nu se poate. Piggy mi-aduce ghinion. Piggy galben. Piggy aduce... Ia uitați ce în jos, apă, munte,
zi, lumină, verdeață, frig, de toate chestiile posibile. Da, orice ar fi, nu pot trece. Orice ar fi. Mă rog. Haideți să mergem pe oi. Deci nu pot trișa, trebuie să merg așa, egal, una după alta. Haideți să mergem așa și să nu mai cădem. Mingile sunt cea mai mare problemă la mine la obiuri, pentru că sunt rotunde. Da, sunt mingi rotunde. Nu trebuie să ating ăștia? Ok. Profesorul H. Haideți să ne salvăm și să mergem pe niște lacăte. Oare ce înseamnă toate? Da. Na. Lacăte. Și acum? Mergem în gura lui Piggy? Na. Dar ăsta e un Piggy soldat. Ce mare e. Are un cuțit în mână. Merge pe niște biluțe care dispar, foarte colorate. Da, în loc să dispară, am căzut eu. Am căzut gen pe lateral. Da, foarte ușor. Ok, și ăștia dispar. Stați, mă urc pe primele ăștia și să mă urc așa în continuare. Hai. Pe unde se iau? Pe sus, pe aici. Ai. Așa. Și acum suntem mai sus de Piggy. Mergem pe pătratele subțirele care tocmai am murit de pe ele. Eu tațnara lui Piggy, ochiul lui Piggy, soldatul Piggy. Ok, e destul de mine la ultima. Dacă voi știți cât de greu este. Dacă voi știți, sau poate pentru că voi e ușor. Pentru mine am Roblox-ul de foarte mult timp, dar cum nu m-am jucat așa de mult obiuri extrem de multe. Să mă urc pe Piggy, să mă sui, să mă despart fiorul. Și acum? Ce acum? Bă. Au, pe înghețate. Merge pe cap. Ia uitați. Cap de Piggy. Vă dau un cadou, un cap de Piggy. Piggy. Îmi place Piggy. De la Peppa Pig. Sunt niște desene animate pe copilăria mea. Acum mult timp. Ia uitați, cartoful ăla din... Eu m-am mai jucat Piggy, gen așa, bă. Normal. Și cartoful ăla din planșa aia. Ultima planșă. Am uitat cum se numește. Că, da, nu mă mai joc. Piggy. Supărată. Foc pe cartoful ăsta, că m-a omorât într-o zi. Da. Ok, haideți să mergem pe cartoful cu pălărie, cu mustață și cu gură, care a luat viață de la Piggy. Ok. Gata! Salvează. Iar schișile ăștia care dispar într-una, pentru că, sincer să fiu, e cam plictisitor. Iertați-mă. Mingi care dispar. Doamne, cum dispăreau. Iarăși, ia uitați, Piggy galbenă. Acum trebuie să mergem pe tot Dar parcă nu e așa de ingenios obiul ăsta. Parcă
tot se repetă aceleași chestii. Mă rog, oricât s-ar repeta eu, orice experiență aș avea-o, eu aș pierde. Gen, adică pe bune, nu prea mă pricep. Ați văzut și voi 1 milimetru? Mai contează? Mai contează? Dacă am căzut. Uitați pe Piggy. Merg pe Piggy. Sau în Piggy. Răma? Pe aici. Vâș. Sper că s-a salvat. Ok, și unde mergem? Nu ne băgăm în gura lui Piggy. Ok, haideți să mergem pe capete. Vreți un cap de Piggy? Vreți un cap de Piggy, dar galben? Vreți? Vedeți, se repetă. Nu prea îmi place că se repetă și nu prea e obi așa interesant. E un obi care se repetă aceleași nivele. Uite, ăsta nu s-a mai repetat, dar cine... Ia, dispar toate. Cine l-a făcut nu prea a avut așa multă imaginație. Căci vreau ceva mult mai interesant, te rog. Deci cel care a făcut jocul, chiar vroiam ceva mult mai interesant decât chestiile astea. Pentru că ați văzut și voi se repetă. Da. Ok. E destul de greu pentru mine. Sunt nivelul 32. Vedeți acolo cum că scrie. Ok. E destul de greu și ușurel și în toate felurile posibile. Am salvat, a fost salvat. Și acum să n-ating ăștia roșii de aici. Bine. Da. Nu ating alea roșii și asta fix pac. Le ating. Ok. Și acum pe unde să iau? Pe aici. Ia uitați cum ajung la destinație. Fug până la un turn. Fug până la un turn. Haideți să mergem, că ăștia dispar ca toate obiurile. Da. Ia uitați, alte mingi. Ok, alte minguțe. Am terminat. Cred. Sunt nivelul 38. Ce se ia prin tunele? Și deasupra? Cum ajung? Acolo nu. O să iau fix în față. Fix la iarbă. N-a fost bine în față. Trebuia să iau la cât o-i trebuie. Haideți să mergem. Îmi place foarte mult iarba. O luăm pe aici. Pe la stânga, că așa... nu-i bine nici pe la stânga. Atunci o să o luăm la dreapta. Dacă nu-i bine nici la dreapta, e o problemă cu jocul ăsta, pentru că gen... Na. Hai, la dreapta. No, da, dreapta a fost. Am câștigat acest obi. Pot să-mi aleg orice skin, alb, roșu sau ăsta. Dar mie îmi place albul. Pot să-mi aleg asta și asta. Și uitați ce pot face cu red pad. Pot să mă înalz până la cer, pentru că am terminat. Ia, haideți să vedem cu blue cum este. Și mai tare. Și cu verde, tare. Rupeți butonul de like, pentru că am terminat acest
Obi scapă de Piggy și noi ne vedem în episodul următor. Pa!